A doua zi. Când l-au adus astea? Nu știu. Serios? Păi nici cum să văd și eu ce e acolo. Wow! Când l-au adus astea? Dar ce îmbrăștie acest? Acum l-a adus? Da. Ai auzit ceva? Nu. Ai auzit nimic? Cât am mâncat eu în bucătărie a fost. Nu, vine mare. Și nu, să, știi? Să intru și bă, ce Dumnezeu ce pe așa? Să am că termin și n-am terminat. Ce urmă să Dar ce scrie acolo pentru Mimi? Pentru Sofia Maria. Așa scrie acolo, pentru Și la Sofiona. bunii Mimi. Ce? Și ce ai acolo? Hai să văd. Hai să văd. Mă, nu s-a tare ca scrie că pentru mine sunt acolo. Camil. De la tine și Răzvan. Sau poate fi a mea de la Titi și Răzvan. Ce ai acolo? O casă. Hoțu! Hoțul și banditul. Hoțu! Cine Hansu? Păi, hoțu. Asta de la Justilou. Poate scrie mai frumos. Doamne, ajută și măicuța cea sfântă. Da, ce nu pot deschide acum? Nu. Așa? Aici nu întoarce. Aici nu calorific. Hai, ce lângă mine. Ai de mie fete, mă. Uite, asta ai vrut să iei și Am tu. uitat. Da, asta e că m-am scos. De asta ai vrut să iei și tu. Ceva de genul. Am eu, știu, fiecare... Ai carcasă, nu? Da. Carcasă, usă, cum îi zice? Usă. Ia, ce m-am scos din fiecare, vezi? Altă carte este. Nu știu ce e ăsta. Care e o carte? Nu scrie nimic pe ea. Ce Iar scrie? lui Brian. Brian. Pe aia nu scrie nimic, e felicitare. Nu scrie că ce să faci și cum să faci. Nu, dragă cititorilor, noi nu. Da? Pentru că ți-au scris că ce să faci și cum să faci la lucru. Asta e greu, nu știu. Ha? Asta e greu, nu știu ce e. Greu. Bombă. Artificii, cred că e. Așa familie, că nu s-a transpirat. Ce bun. Nu știi ce ai cerut acum. Deodorant. Da, aici nu. Ăla e pachetul meu. Da. Așa e că așa scrie acolo. Ăla, jocul. Asta e. Da. Ce joc e ăsta? Eu am crezut că e mai mic. Că în pozele ce mi le-ai trimis tu părea mai mic. Asta e. Știu că părea mai mic. Și ăsta l-ai vrut. Și să poți juca mai mult? Să gândim o jucare mai 3-4 mare. jucători. Nu, da, 3-4 jucători. Ai, de capul meu. Și atâta te uit. Nu nimic avem. Da. Nie. Nici ce fain, măi. Stai că și tu, ia. Nici ce fain ești atât. Astea sunt pișamale. Nu? Nu-i training. Deci că e training, da. Ai training, eu nu în casă. E training, că dă și mai gătare din ăla, ca și cartifeaua. Nini. Pijama, Pijama așa.
Pic așa. Păi nu mai. Înseamnă că moșul, întoarceți-vă și eu ce ai acolo. Wow, frumos. Moșul nu știu ce ai făcut acolo. Ești ce mai? Și de aia s-a dus atâția. Eu am crezut că s-au mele. Oh, că le știi și în pătura. Oi, oi, Aha, atât a strigat. nici nu știu. Că nici nu știi bine. Nu pot să-mi pătur ca și mama. De ce? Nu pot să pătur încă ca și mama. Mai mică. Și eu dacă e ăsta. Altul pachet. Altul. Nu știu ce să are toate. Nici ăsta nu am dat. Că un măr ne poate da și eu. Cum? Că un măr ne poate da și eu. Câte un măr, câte un cat. Asta nu trebuie. Nu mi-a trebuit când a trebuit, acum degeaba. Da? Astea le duc în bucătărie. Care le duci în bibliotecă. Și te apuci. Ale toate cărți de citit. În loc de colindă, citești o carte.